Ultimele 4 mașini pe care le-am filmat eu pe canalul Mașini cu Luci Popa au avut 500, 650, 608 cai putere și 490 de cai putere asta. Nu știu în ce ordine vor apărea clipurile, dar nu vreți mașini cu putere mică. V-am dat Toyota Corolla, v-am dat Honda Civic, v-ați ceva pe ea, pe ele, de mașini hibride ieftine. Dacă vă dau de-astea mari și frumoase și scumpe, vă uitați, bă, tăticule, n-aveți treabă. Pentru că suntem un pic pe grabă, nu o să o mai lungim. Vreau să spun doar că pentru prima dată în România avem Genesis GV70, tăticule, yes! Încă o premieră, marca Mașini cu Luci Popa. Realizată cu ajutorul prietenilor de la Autonom. Dacă vreți să vă faceți un pachet de asistență rutieră Autonom Assistance, veți avea 20% reducere dacă folosiți codul Luci Popa cu litere mari. Da? Așa că le mulțumim celor de la Autonom. Gata, nu mai lungim, sponsor și după aceea clip. A, vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine, o duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Ce este Genesis G70? Este un rival corean al lui BMW X3, Volvo XC60, Audi Q5, dacă alegeți versiunea electrică, pentru că există benzină, diesel și electric pe mașina asta. Bă, și dacă vreți să știți ceva de la mine, bă, duceți-vă în Germania, luați una de asta diesel, pai de capul meu, e mașină demențială. Dar să revenim. Dar dacă este electrică, concurează cu Tesla Model Y, cu BMW iX3 și cu alte bălării de genul ăsta electrice. Este o mașină construită pe o platformă cu motor longitudinal și tracțiune spate. Yes! Deci este bine făcută. Și să nu uităm cine a plecat de la BMW și s-a dus la Hyundai Kia, pentru că Genesis este brandul de lux al lui Hyundai Kia, așa cum Lexus este brandul de lux al lui Toyota. Și dacă voi credeți, cum să-mi iau eu, bă, mașină de lux coreană? Păi asta e, mă, Lexus ce-a făcut? Lexus RX este cea mai vândută mașină premium sau de lux din America și Genesis a început să vină tare din urmă, să concureze cu nemții și cu platformele deja consacrate. Și credeți-mă, Hyundai și Kia nu erau străine de mașini de lux. Păi uitați-vă la Hyundai Equus, Hyundai Grandeur, Kia K900, adică sunt multe mașini de lux care au fost făcute sub brandul Hyundai sau Kia, care erau premium și nu erau făcute sub brandul Genesis. Acum tot ce este premium este sub brandul Genesis și credeți-mă, Genesis vine tare, tare din urmă, pentru că nemții și restul s-au cam culcat pe ureche. Nu, coreenii vin cu prețuri bune. Asta pleacă de la 49.000 și vine dotată. Asta pe care o avem noi aici este 69.000 și când o să vedeți ce dotări are, și ce dotări n-are, așa o să vă minunați. Ce interioare, ce materiale la interior, este fenomenală. Eu, sincer, n-am știut ce părere să-mi fac despre Genesis și m-am uitat așa la 5 dintre cele mai cunoscute canale auto din străinezia, să văd ce au zis ele despre asta. Și au fost așa, amazing, nearly perfect, outstanding, incredible, toți au folosit cuvintele astea. Eram, bă, dă-mă trecu, au fost plătiți, mă. Au fost plătiți, n-avea cum. N-avea cum să vină coreenii să facă mașini bune. Hai să vedem. Eu zic să vedem. 5 stele la testele ore în cap. Foarte bine. Integrală. Spate dacă vrei. Le are pe toate. Și da, ok, mașina asta nu se vinde în România momentan, dar se vinde în Germania și o poți servisa la dealerii Hyundai Kia, pentru că motoarele sunt aceleași. De exemplu, 2.2 diesel de pe asta este același de pe Kia Sorento, de pe Hyundai Santa Fe, și cutia la fel, și de pe Kia Stinger. Și nu mai spun că arată demențial, nu? Bun. Deci cam asta este Genesisul GV70. G-ul vine de la Genesis, V vine de la Versatility și 7 vine de la clasa din care face parte. Indiferent că îți iei versiunea pe benzină cu 4 cilindri, versiunea pe benzină cu 6 cilindri, dieselul de 2.2 tot așa cu 4 cilindri sau versiunea electrică
primești ceea ce Hyundai, Kia și Genesis numesc Smart Park Assist. Practic, dacă parchezi într-un loc îngust și vrei să ieși din parcare sau vrei să o bagi în parcare, mașina poate face acest lucru. Și dacă ea simte ceva, te ocolește. Da? Și dacă ea simte că nu poate ocoli, se va opri. Genesis numește acest design de faruri quad lamps și are două blocuri optice separate, ceea ce înseamnă că dacă lovești blocul de jos, nu trebuie să schimbi și blocul de sus. Sunt două componente diferite, iar asta poate va fi mai ieftin. Da, bine, un Matrix LED din ăsta e scump oricum, orice ar fi. Fază lungă, fază scurtă, de fapt fază scurtă, fază lungă, lumini de zi cu LED, semnalizări cu LED, luminile le vedeți aici, foarte frumos. Și sunt faruri care vin în standard, indiferent de versiune Matrix LED-urile acestea. Cum vi se par farurile astea tăiate? Vreau să-mi spuneți în secțiunea de comentarii. Uite ce sistem de lumini bogat are mașina asta. Stopul de frână este aici, al treilea stop de frână este de-a latul mașinii. Stopurile sunt aici, semnalizările sunt aici, marșarierul este aici și ceața este aici. Plus un reflector aici. Deci 1, 2, 3, 4. Ai 4 planuri de lumini, 5 dacă le pui pe astea duble la socoteală. Și un detaliu foarte interesant, mașina asta este făcută în două locuri, în Alabama, în America și în Coreea. Modelele de Europa vin din Coreea și au semnalizările aici, pe când modelele de America au semnalizările integrate aici sus. Nu știu de ce, probabil pentru că trebuie să aibă o suprafață minimă de semnalizare, nu știu. Asta este una din culorile speciale pe Genesis G70, nu o să o vedeți foarte des, Barossa Burgundy Metallic, și pe GV70 poți să-ți iei vopsea nemetalizată, metalizată, perlată sau mată. Deci ai toate cele 4 tipuri de vopsea pe o singură versiune. Ia să vedem. 0,30 pe capota din aluminiu. Vopseaua este foarte grea, foarte groasă. Wow! N-am mai întâlnit vopsea atât de groasă de fabrică. Și apropo de capota asta din aluminiu, ia fiți atenți cum coboară ea. Vedeți? Zici că are luft, dar nu e de fapt luft, așa este făcută. Și este curbată și sculptată, ceea ce înseamnă că dacă o zgârii sau o lovești, atât aripa cât și capota va fi greu de îndreptat. Garda la sol 17 cm jumate, garda minimă la sol 17 jumate, dar mai pui aproape 10 cm aici până la 26 ca să te poți apropia de borduri fără să zgârii bara. E o valoare decentă pentru o mașină din clasa asta, mai ales că Hyundai sau Genesis nu marketează mașina asta drept un SUV, ci un crossover. Dar oricum 26 cm pentru ceva atât de mare și atât de jos e ok. Nu o să te duci în off-road cu ea, chit că are e-terrain mode, da. Grill are acest model de diamant, îl are și aici doar că este deschis și avem o grilă activă acolo. Când are mașina nevoie de aer de răcire, se deschid. Când are nevoie, rămân închise. Avem aici o priză de aer folosită pentru aerodinamică, practic să reducă turbulențele din pasajul roților și trebuie să arătăm și sigla, emblema, pentru că nu cred că ați mai văzut o emblemă de mașină de 23 de centimetri, cred că e cea mai lată emblemă pe care am văzut-o vreodată, Genesis. Iar la versiunea electrică, aici aveți și portul de încărcare. Încă o chestie, uitați-vă cât de gros e portul de încărcare față de alte mașini unde e subțirel, acolo zici că se rupe, dar probabil că, fiind pus în față, trebuie să aibă și el un rol cât de cât structural. Mașina a luat 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP, iar în America a luat scoruri bune la toate categoriile. Deci, nu era deloc. Oricum, Hyundai și Kia deja au 5 stele la testele Euro NCAP, ar fi culmea ca brandul lor de lux să nu ia. Și evident, fiind o mașină nouă, nu puteau lipsi camera frontală și radarul. Ce îmi place este că avem aici două linii sculptate așa, parcă emblema a venit ca un cuțit în unt și a decupat capota. Mașina asta folosește o punte față McPherson și multilink pe spate cu brațe din aluminiu. Amortizoare adaptive cu cameră de luat vederi, ceea ce înseamnă că atunci când mașina vede o denivelare sau un dâmb, înmoaie suspensiile ca tu să treci mai ușor peste acest dâmb. Bravo! Frânele! 360 mm pe față, 345 mm pe spate. Sunt frâne mai mari decât găsești la versiunile pe benzină sau diesel, pentru că e mașina mai grea, cântărește 2,3 tone la gol.
Jante. Ai două dimensiuni de jante, 19 și 20 de inci. Astea sunt jantele care vin pe echiparea sport și, în general, toate jantele de pe Genesis Gen V70 arată bine. Antifonarea este cu pâslă și în față și în spate și mașina vine cu Active Road Noise Cancellation. Deci vine cu Active Noise Cancellation. Și cât mi-a scos pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test, cu anvelope de iarnă mi-a scos 56.0 decibeli. Mai bine decât Rolls-Royce Phantom și mai bine decât Rolls-Royce Ghost. Deci asta este oficial cea mai silențioasă mașină testată de mine cu decibelmetru. Bă, da-o naiba. Bă. De la Active Noise Cancellation la bănuiesc că este, nu cred că e de la pâsla asta de aici. Ampantamentul e 2,8 metri, adică undeva în limitele clasei și reușește un diametru de bracaj de 11,5 metri, care din nou este în limitele clasei. Nu este nimic extraordinar. Pentru aerodinamică avem acest flaps menit să reducă acel coeficient aerodinamic. Podeaua este 100% plană, atât la versiunile benzină, diesel, cât și la electric. Deci nu este o caracteristică doar a modelelor electrice. Aici, într-adevăr, avem o apărătoare de noroi, nu are nimic de a face cu aerodinamica. Coeficientul aerodinamic 0,29, care pentru un SUV termic e ok, pentru un SUV, dar ăsta n-a fost gândit să fie electric de la început, e mai slab decât Tesla Model Y, spre exemplu. Da, hai să fim serioși, Tesla Model Y arată ca o broască. Așa arată Tesla Model Y. Oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Cine este vopsită în culoarea caroseriei sus, LED, și vopsită în negru jos? Asta este. Și avem una bucată cameră aici, este camera de parcare, și aici avem luminița. Ia uite, luminița de curtoazie. Totodată aici este și camera de unghi mort, adică în momentul în care semnalizezi în bord îți apare unghiul mort. Continuăm cu oglinda. Dacă venim încoace, unde te duci, mă? Unde te duci, mă? Ce repede se încuie mașina dacă nu întâlnim. Avem așa, oglindă cu funcție de auto-dimming, care este opțională. Dezaburire, evident că sunt oglinzi încălzite, și blind spot assist. Da? Deci avem absolut de toate pe această mașină. Ștergătoarele nu pot fi ridicate, dar nu au diuzele integrate. Ai diuze tot de Hyundai, adică băgate acolo sub capotă. Și o dovadă că mașina asta este făcută în Coreea, avem seria de șasiu aici. Mașina are și alarmă. Deci asta se întâmplă dacă umbli la mașină în timp ce ea este încuiată. Are alarmă. Uai de capul meu, ce m-a speriat. Dă-i stop. Deci așa arată cheia. Așa se deschide brelocul, cât de șmecheră e chestia asta. Așa. Și evident, dacă vrei să scoți cheia fizică, o scoți de aici. Iar pe spate avem încuiere, descuiere, portbagaj, față, spate și hold ca să pornești motorul din cheie. Iar asta se întâmplă și la benzină, și la diesel, și la electric, și la tot. Hai să vedem. Avem keyless entry. Avem. Cum să nu avem? Răspunde foarte repede și apeși ca să se închidă. Nu avem acel sistem cu buton fizic, cum avem la Hyundai Kia. S-au gândit ei că merită ceva mai premium Genesis și au pus doar cu touch. Dar nu avem keyless în spate. Geamurile față vin cu protecție. Bă, da, trebuie să apeși ceva pe ele ca să îți prindă protecția. Evident, cu cât ești mai... Ba nu. Da, are o sensibilitate foarte mică protecția asta. În față, ia fiți atenți aici, uitați-vă cât de silențioase sunt motorașele. Avem geamuri duble. Opțional pe spate poți avea geamuri duble, asta nu are pe spate geamurile duble, geamuri simple, dar aici sensibilitatea este puțin mai mare. Aici aș avea curaj să-mi bag capul. Un alt motiv pentru care mașina este atât de bine antifonată este pentru că ușile au 3 chedere, 1, 2 și 3 aici. Și pentru că ai un cheder în plus, practic se mărește pragul. Și ușa trebuie să acopere pragul. Și atunci există șanse mai mici ca tu să te murdărești când intri în mașină și rămâne foarte curată zona asta. 2. Pe ușă ce avem aici? Avem piele, deci e clar că unde e piele e moale, nu mai dau cu nelul. E moale, piele, aici este plastic, dar nu este plastic tare, ai textură, e ca și când ai pune mâna pe un nou Kinder. Aici avem capitonaj în mâner, dar nu avem capitonaj, deci e material moale, wow! Dar aici în interior este tare și necapitonat. Totodată avem lumini ambientale, ia, se văd luminile ambientale HPO? Avem lumini ambientale la interior, iar aici, da, toată asta este lumină ambientală. Și la interior, noaptea se vede demențial. Părerea mea este că se vede un pic mai bine decât la Merzane.
memoriile la scaun, mânerul de deschidere. Child lock-ul este aici și ai child lock și geamuri într-un singur buton. Deci un buton cu două funcții, încuiere, descuiere, uși, oglinzi și așa mai departe. Plus sistemul de sonorizare Lexicon by Harman, care este unul dintre cele mai bune sisteme audio pe care le-am ascultat în ultima perioadă. Deci medii și un sunet plin la volum mic, cum are sistemul ăsta, eu n-am mai întâlnit. E ceva wow, peste multe sisteme de pe piață. Alea se aud bine când dai tare, asta se aude bine și la 5, 6, 7, la volum foarte mic. În spate, aproape aceleași lucruri. Ușa are o deschidere ok. Apropo, avem praguri cu Genesis, atât în față cât și în spate, și este 3D. Vedeți? Este texturat, este 3D. Foarte mișto și e metalic, e metal acolo. E rece și e metalic și e de calitate. Piele în spate, da, material moale și din nou nu avem capitonaj. Materialele sunt la fel de bune atât în față cât și în spate. Și avem buton de încuiere și descuiere și în spate. La fiecare ușă a acestei mașini ai buton de încuiere, descuiere, mașină. Hai să vedem cum se aude o mașină. Cât de ușor s-a închis ușa. Bă, ia fiți atenți aici că așa ceva eu n-am mai întâlnit de ceva timp. De la Toyota Avensis sau Lexus IS, ia fiți atenți aici. Fantastic. Fantastic. Avem ornamente de crom, avem aici o bucată de plastic, probabil pentru a ascunde faptul că n-au mai putut să mai pună geam în partea asta. O bucată de caroserie aici și dunga asta care vine așa ca să mai ascundă puțin din masivitate. Spatele, chiar că seamănă un pic, dacă umpli partea asta, zici că e Porsche. Seamănă un pic cu Porsche Macan și o să vă mai arăt un pic, imediat o să vă arăt din ce punct de vedere mai seamănă cu Porsche Macan. Avem aici eleronul cu al treilea stop de frână, ștergătorul și dacă umpli stopurile astea în Photoshop e Porsche direct. Genesis e scris frumos Genesis, însă vedeți I-ul de la Genesis nu e I, e 1, da? Number 1, ca să nu uiți. GV70, avem aici niște plastic cromat și nimic deosebit. Plus camera de marșarier aici, care este montată jos și credeți-mă, da, se murdărește. Spatele, cum vi se pare? Mi se pare că arată bine. Identitatea asta de Genesis o vezi imediat. Oricum, lumea întoarce capul după mașina asta, mai ales dacă e spălată. Culoarea asta Barossa Burgundy e ceva aparte. Geamurile cred că se deschid din cheie și motorașele sunt destul de silențioase și se și închid. Dar geamurile spate nu se deschide tot, e greu să stai cu mâna pe geam. Să zicem că vii de la cumpărături, mâna plină de plase, mașina îți recunoaște cheia și depliază oglinzile, semn că te-a văzut. Apoi te duci în spatele mașinii și aștepți 5 secunde. 3, 4, 5. Și asta a fost și s-a deschis portbagajul. Și apoi tu poți să pui bagajele foarte ușor pentru că ai margine de încărcare plană. Ai un volum de 503 litri la versiunea asta, 550 de litri dacă ai versiunile termice. O lățime minimă de 102 cm și o adâncime de 93 de centimetri. Poți foarte simplu rabata bancheta de aici și dacă apeși un pic, se și fixează. Revenind, evident, volumul portbagajului crește dacă faci acest lucru. Ce mai avem în portbagaj? Avem puncte de ancorare, stânga, dreapta, lumini, stânga, dreapta, mânerele de deschidere, de rabatare banchetă, plasă cu buzunar, priză de 220 care se deschide cu cheia fizică a mașinii, priză de 12 V, ziceai și, nu sau, plus o podea falsă. Și sub această podea falsă se regăsește locul pentru copertină. Pentru asta intră și se bagă aici. Nu foarte multe mașini au așa ceva și de fiecare dată când prinzi una este de apreciat. Și ce mai avem aici? Încă o podea falsă și câteva spații de depozitare și o cutie, care zici că e o cutie de GoPro doar că dublă. Însă aici se află V2L, Vehicle to Load-ul. De fapt, hai să o arătăm, că n-am arătat niciodată un Vehicle to Load la o mașină. Vii așa, desfaci frumos și de aici conectezi diverse obiecte și, ia uite, deja a pornit. Conectezi diverse obiecte și dai curent la ce ai nevoie. Scutere electrice, biciclete electrice, laptopuri, espresoare de cafea dacă ești la camping, tot felul de chestii. Poți să faci și cu priza de 220 din spate sau poți să faci cu priza asta. Și ai
Dacă nu mă înșel, adaptare pentru toate țările. Și Anglia, și America, și Europa, ai pentru tot. Deci cam așa e. On, off. Hai să revenim la oile noastre. Până și capitonajul din spate e destul de interesant. Și avem capitonaj aici în lateral. Mașină premium, ce să mai. Hai să vedem cu rabatatul de banchetă. Dacă vrei să urci bancheta înapoi, să dai de maneta asta, iar centura, ca să nu fie prinsă, ai nevoie de acest suport. O ridici frumos și avem și spătar reglabil. Și cam asta cu bancheta. Dacă vrei să închizi portbagajul, sunt curios dacă are cazacioc, dar niciodată n-au avut astea cazacioc. Hyundai, Kia, Genesis și SsangYong, toate mașini coreene care au sistemul ăsta de apropiere, n-au avut niciodată cazacioc, să dansezi pe sub ele și să le închizi. Ceea ce înseamnă că trebuie să le închizi din cheie sau din buton. Din buton, odată se închide, odată se deschide, odată se închide, odată se deschide. Butonul ăsta de aici face același lucru. Odată deschide, odată se închide. Ia. Și cireașa de pe tort, ia fiți atenți aici. Dacă simte ceva, o să-ți închidă portbagajul de tot. Și ăsta e un Easter hack, ceva de genul. Dacă tu deschizi portbagajul din greșeală și nu mai stai, apasă pe buton, oprește-l, nu știu ce, trage-l direct și el se închide singur. Și dacă credeați că am scăpat de spații de depozitare, ei bine, nu. Fiind versiunea electrică, mai avem aici Genesis. Ia uite. Pac. Și unde îl pui, acolo stă. Foarte tare. Sunt unele mașini care n-au la uși așa ceva. Dar uite că Genesis are la capacul de la din față de la Frankfurt, cum vreți să-i spuneți, portbagaj față, 25 de litri cu pană și alte asemenea. Iar aici, dacă vine să crezi sau nu, se află manualul de utilizare al mașinii. Apropo, știați că în America, nu știu dacă și în Europa au implementat chestia asta, nu cred că au implementat. În America, dacă ai mașina, în America, dacă trebuie să-ți duci mașina la revizie, vine cineva să-ți o ia, ți-o duce să-ți facă revizia și ți-o întoarce acasă, nu trebuie să te duci tu la service. Genesis. Mi-aduce aminte de ce făcea D1 în anii 90 în Marea Britanie, tot felul de chestii din astea de customer service, tot coreeni, astfel încât să prindă și ei o cotă de piață. Și capota se închide normal. Genesis GV70 vine cu motor diesel 2.2, 210 cai, 2.5 benzină, 3.8 V6 benzină cu, nu 3.5 V6 benzină, iertați-mă, cu 380 de cai putere și versiunea asta electrică, ce se numește Electrified GV70. Adică nu i-au zis GV70 electric sau EGV70, nu i-au zis Electrified GV70. Două motoare electrice de aceeași putere, adică 500 de cai împărțit la 2, 250 minus 5, 245 de cai pe fiecare parte. Împreună 490 de cai putere sau 430 de cai putere în modul normal. Dar dacă îi dai boost, are un buton de boost, se duce în 490 de cai putere. Suta se face în 4,2 secunde. Mega rapidă această mașină. Deși nu pare. Adică dacă vă uitați, 6-7 secunde până la 100, hai 5 și ceva, dacă nu știu cum. Nu, e mega rapidă, 4,2 secunde. Viteza maximă, vă așteptați să fie una de mașină electrică. Viteză maximă mică. Nu, asta prinde 234 de km pe oră. 200, pe acolo, da. 231 sau 234, nu, 234 de km pe oră. Pentru că motoarele electrice se învârt până la 19.000 de rotații pe minut și pentru că avem o singură treaptă, la mașina asta avem ansamblu motor, treaptă de reducție și invertor, toate într-un singur pachet. Știi cum recunoște o mașină electrică bună? Prin modul în care gestionează temperaturile. Temperatura motorului, temperatura bateriei, temperatura cabinei și câtă energie consumă pentru a face acest lucru. Și deși chestia asta nu are octovalva celor de la Tesla, deci nu este la fel de eficientă la temperaturi joase, tot are un sistem destul de interesant. În primul rând are pompă de căldură pentru încălzirea cabinei, dar pompa de căldură nu poate face minuni la anumite temperaturi. Are două sisteme de răcire. Unul individual pentru motor, invertor și charger și al doilea exclusiv pentru baterie. La temperaturi medii, să-i spunem așa, dacă ai nevoie să încălzești bateria, întâi se încălzesc motoarele și invertoarele și apoi această căldură se duce ușor, ușor către baterie. Dar la temperaturi extrem de reci, cum sunt astăzi, noi n-am testat mașina asta la temperaturi mai mari de 4 grade Celsius și o să vorbim despre autonomie imediat.
se pornește un încălzitor electric care încălzește refrigerantul din motor și invertor, care apoi încălzește bateria și astfel vei consuma mai mult. Nu este la fel ca octovalva celor de la Tesla, care este capabilă să stoarcă cea mai mică picătură de căldură de unde poate. Nu e încă la nivelul acela, dar e ok. Are și preîncălzire la baterie, are un sistem destul de competent. Același sistem pe care îl regăsim și la Hyundai, Kia și așa mai departe. Între punți se află bateria. Aceeași baterie de 77,4 kWh, precum la EV6 sau Hyundai Ioniq 5 sau GV60 sau o grămadă de alte mașini de genul acesta. Avem o tensiune nominală de 697 de volți la baterie și o autonomie declarată VLTP de 455 de km. Capacitatea neta a bateriei este 74 de kWh. Și eu la consumul meu de 19,9 iarna, mers legal, cu căldura pornită, deci nu am oprit căldura de data asta, 19,9 kWh de kilometri, asta înseamnă 371 de kilometri. Un om normal nu va scoate autonomia asta pe care o scot eu iarna. Autonomia mașinii de-a lungul vieții sale, pentru că are 10.000 de kilometri, consumul a fost 26,8 și dacă împărțim 74 la 26,8 ne dă 276 de kilometri autonomie. Deci cam asta o să scoată un om normal. De ce scot eu așa de mult? Pentru că, 1. Știu cum să merg cu mașinile, știu cum să folosesc regenerarea, știu să merg anticipativ. Sunt chestii pe care le înveți odată cu meseria asta. Să testezi și să folosești toate sistemele mașinii. Un om normal pornește, pleacă, mă încarcă, dar totuși aproape 100 de kilometri în plus doar din stilul de condus? Bă, nu e rău, zic eu. Nu e rău. Arhitectura asta de 800 de volți îi permite mașinii o încărcare destul de rapidă, de 240 de kW. Ceea ce înseamnă între 10 și 80% în doar 18 minute. Însă, această încărcare se realizează doar atunci când folosești un încărcător de 350 de kW, pentru că acelea sunt încărcătoare de 800 de volți, nu sunt încărcătoare de 400 de volți. Dacă o încarci la încărcătoare de 400 de volți, nu o să ajungi la cei 240 de kW cât poate mașina. Dacă vrei să o încarci la Type 2, se încarcă la 11 kW, adică în vreo 7 ore e gata. Și dacă o încarci acasă, e încărcată în, nu știu cât, în 50 de ore, cam așa. Vedeți și voi. Oricum e bateria mare. Însă, vă dau un sfat dacă vreți să mențineți durata de viață a bateriei. 1. Încărcați-o rapid cât mai rar. Dacă mergeți la drum lung, încărcați-o rapid, nu mă interesează. Dar dacă o frecați în oraș de aici până acolo, nu o încărcați până la 100%. Nu, încărcați-o până la 80%, încărcați-o până la 60%, că nu veți folosi acea autonomie. Și dacă vă duceți până la muncă și înapoi, atunci țineți bateria dacă puteți între 20 și 80%, pentru că altfel bateria se degradează mai rapid. Unei baterii litiu-ion nu-i priește să fie încărcată mereu sau descărcată mereu. Trebuie să fie acolo între 20 și 80%. Dar sfatul meu undeva între 40 și 60% ca să fiți 100% sigur că veți prelungi durata de viață. Hai să începem cu scaunele. Avem niște scaune demențiale din piele cu 30% material textil. Aici și pe interior în zona asta, aici, ca să nu se frece când miști în față. Aceste scaune sunt electrice, reglabile pe 18 direcții, cu memorie, încălzite, ventilate și cu masaj. Mai vrei ceva? E bine, se poate. Dacă vrei, poți avea scaune full piele, Napa, cu acele cusături rombice, cum găsești la Bentley sau la alte modele de lux. Ce e important de zis, asta este piele normală, însă pe lateral pare să fie imitație de piele, piele ecologică, cum vreți să-i spuneți, da? Deci doar aici este piele naturală. Nu mai vorbim de cusături care sunt foarte șmechere și, ia uitați aici, airbag central. Volonescu în piele albă, perforată pe lateral, încălzit, cu padele pentru regenerare, însă padele astea sunt un pic ciudate. Ok, clicul satisfăcător, stă aproape de degete și o să vorbim despre regenerare la proba de condus. Însă, ai plusul în dreapta și minusul în stânga. Evident că aici ai mai multă regenerare și aici ai mai puțină regenerare. Asta e plus și minus. Însă, la toate celelalte mașini ai minus și plus și e foarte derutant. Sau nu te uiți la ele și îți vezi de drum. Volanul este gros, dar are decupaje.
putea fi mai subțire, are 3 spițe, există volane de Genesis GV70 cu 2 spițe, mie îmi plac alea cu 2 spițe foarte mult și manetele la final au aici aluminiu, pentru că nu sunt merțane, ca să fie de săraci, da? Și un detaliu foarte interesant la manetele astea, vezi aici poziția luminii sau poziția ștergătorului. Și nu mai trebuie să mai ghicești sau să te uiți tu pe aici, să vezi, bă, în ce poziție am pus. Nu, și ai fiți atenți aici. Se luminează treapta în care ești aici. Deci nu numai că îți spune pe ecran în ce treaptă te afli, dar ți le și luminează. Foarte tare. Și mai sunt și metalice. Asta înseamnă calitate. Și dacă vreți să mai vedeți un exemplu de calitate doar la volan, acesta are doar aici pe coverul de la airbag 2 cusături. Pe o chestie care se sparge în caz de accident, au pus 2 cusături. Nu una, 2, ca să știi că te afli într-un model premium. Materiale. Ce să testezi la materiale când totul este acoperit cu piele? Aici e acoperit cu piele, aici e acoperit cu piele. Bine, aici deja nu mai este piele, da? Dar este material moale. Moale și unde e negru e tare. Dar aici e piele, aici e plastic tare. Oricum, aici sub bord n-avea cum să fie altceva decât material tare, da? Dar ce să mai... Piele și plastic. Te moale aici. Nu vine să cred, mă. Uite și tu. Alți producători, nimeni. Poate să fie Mercedes, BMW, Audi, oricine. Bentley nu pune plastic tare aici. Și pune Genesis plastic moale aici. Știam eu că străinii au lăudat-o destul de mult, dar... Și aici avem sticlă pe schimbător și metal și aici tot sticlă pe controllerul sistemului de infotainment. Iar plafonul este construit din materiale reciclate, din sticle de plastic reciclate și din plase de pescuit reciclate. O să vorbim un pic despre luminile ambientale pentru că este absolut superb ce a făcut cei de la Genesis. Deci tot panoul ăsta este iluminat și are diverse nuanțe în funcție de cât de deschis sau cât de închisă este partea aceasta. Lumina ambientale pe aici, lumina ambientale pe aici și totul se aprinde. Deci ai peste tot lumina ambientale. Ai lumini ambientale la priza de 220 din portbagaj. Ai lumini ambientale la schimbătorul de viteze. Ai lumini ambientale în buzunarele ușilor și ai lumini ambientale aici, în spațiul de depozitare, în cotieră. Asta înseamnă, mă, să nu faci rabat la calitate. Spații de depozitare. Buzunarele sunt destul de largi, îmi place. Avem un buzunarel mic aici, uite, pentru un telefon. Apropo de telefon, conectivitate, avem așa, USB-A, USB-A, wireless charging aici. Priză de 12 V nu avem, nu este aici, este în altă parte. Tot la capitolul spații de depozitare, un suport de pahare, al doilea suport de pahare. Asta este o scrumieră originală Genesis nefolosită. O veți găsi pe OLX în curând, dacă vreți să o căutați. Și o cotieră frumos amortizată, cu priză de 12 V, cu tăviță capitonată, fabulos. Și aici un loc ascuns cu lumină, da? Deci, demențial. Și totul este moale. Mai avem alte spații de depozitare, evident, capitonat este un suport pentru ochelarii de soare care are o oglindă aici ca să se potrivească cu restul mașinii și un torpedou amortizat, capitonat, iluminat. De când am mai folosit toate aceste 3 cuvinte la un torpedou nu mai țin minte, cu suport de pix. Acum o să vorbim despre ergonomie și avem așa comenzile pentru scaune, geamuri, oglinzi, luminozitatea tabloului de bord, DSPO, Field Descent Control, portbagajul, frâna de parcare electrică. Sincer, aș fi preferat să fie pe consolă și aici este panoul de siguranță. De fapt, OBD-ul este în zona asta. Apoi, butonul de start, care este demențial și dacă oprești mașina, el pulsează. Gurile de ventilație sunt subțiri și integrate frumos în bord. Se reglează normal, tradițional, nu este nimic ieșit din comun. Însă avem aici sistem de climatizare parțial cu touch, parțial cu butoane fizice și rotiță pentru temperatură. Este un sistem de climatizare foarte mișto integrat în bord. Nu prea am ce să-i reproșez. Poți să dai climatizarea să fie doar la șofer. Aici activezi pompa de căldură, aerul condiționat dacă vrei. Are o grămadă de funcții. Dacă intrăm în meniul de climatizare, observăm că putem să selectăm tot ce vrem și de aici, de la
de pe touchscreen. Deci dacă ai nevoie să selectezi temperatura, o poți selecta și din această zonă, plus toate celelalte funcții ale climatizării, cum ar fi să blochezi climatizarea în spate, dezumidificare, smart ventilation, frog defrost, internal ăsta, recircularea. Atunci când speli parbrizul să vină pe circulare, să nu simți mirosul ăla de alcool înăuntru. Auto pentru volan încălzit, auto pentru scaune încălzite și ventilate și comenzile climatizării în spate le poți selecta și pe acestea poți să umbli la ele dacă ai nevoie. Continuăm ergonomia cu modurile de rulare. Avem Eco, Comfort și Sport și dacă apeși pe ăsta se schimbă pe teren și avem Snow, Mud, Sand. Este primul Genesis electric care are așa ceva. Camerele 360 pe care le arătăm acum. De fapt asta este parcarea automată. Avem și parcarea automată, dar avem și camere 360 de grade și te poți uita la mașină și mai ai câteva unghiuri. Lateral, spate așa sau spate normal și mai ai câteva setări pentru cameră. Asta e foarte tare pentru că aici avem rotița de volum, aici avem rotița de tune și aici nu avem nimic. Back, Home și Menu sunt scurtăturile pentru sistemul de infotainment și sunt foarte utile, mai ales butonul de back. Asta este rotița dacă vrei să umbli în sistemul de infotainment, este o rotiță foarte mișto. Auto hold-ul, de aici deblochezi transmisia să o pui în neutru dacă vrei să tractezi mașina și evident celebrul selector rotativ pentru schimbarea direcției de mers cu parc în centru. Dar există o mare problemă de ergonomie aici, că de multe ori mi s-a întâmplat să vreau să trec mașina în marș arier și să umblu la sistemul de infotainment sau să trec în drive și să o trec aici. Așa că țineți minte acest lucru. În rest, din punct de vedere ergonomic, mașina stă bine, luminezi totul, parasolar cu lumină și o oglindă imensă. Același lucru se aplică și în dreapta. Oglindă electrocromă, mâner la șofer, centuri de siguranță reglabile pe înălțime, butonul de boost aici. Din punct de vedere ergonomic, mașina asta preia multe din layout-urile pe care le folosesc Hyundai și Kia, ceea ce este un lucru bun pentru că Hyundai și Kia se pricep la ergonomie. Evident că nu putea lipsi head-up display-ul pe o mașină de lux. În momentul în care mergi cu mașina, blind spot-ul îți apare și aici. Ai viteză, mașina din față, banda dacă ți-o menține, cam tot ce vrei ai aici. Acesta este tabloul de bord care vine cu blind spot, tăticule, să te uiți aici în stânga și în dreapta ca să te asiguri, care vine cu tot felul de informații, exact ca la Hyundai Kia. Deci trebuie să aplaud Hyundai Kia. Dacă ți-ai apăsat pe plus, poți să selectezi ce content este aici. Da. Poți să selectezi dacă ai nevoie de așa ceva, să fie, să nu fie și așa mai departe. Da. De exemplu, să fie și viteza, să fie și after recharging și poți să selectezi ce informații să fie și să nu fie. În stânga avem bateria, în dreapta avem regenerarea, la mijloc avem consumul instant și mediu, kilometrajul și așa mai departe. V-am arătat deja poziția farurilor și trebuie să vă mai arăt acum cele 3 sau 4 teme pe care le are mașina. Aceasta este tema A, aceasta este tema B, aceasta este tema C. Ce futuristă este asta! Culmea, asta este tema pentru Eco. Asta este tema pentru sport și asta este tema pentru normal. Depinde care vă place. Poți să o selectezi individual sau să se schimbe la modul de rulare. Ceea ce nu știți despre acest tablou de bord este că are funcție 3D. Așa arată cu funcția 3D activată și arată cu funcția 3D dezactivată. Și acum știu că voi vă uitați printr-o cameră, dar dacă te uiți cu ochiul liber, chiar se vede efectul de 3D. Și ce se mai vede? Ce se mai vede când schimbi în 3D? Se văd, uite, aici se văd punctele roz de la sistemul de monitorizare a șoferului. Foarte tare. Nu mi-am dat seama de chestia asta, pentru că cu ochiul liber nu se vede. Tocmai acum a trecut sistemul de infotainment la modul de noapte, pentru că apusul este în 11 minute, mașina a trecut singură la modul de noapte la screensaver și are mai multe screensavere. Ai modul EV și aici poți să vezi câtă baterie mai ai. Apropo, a pierdut 4% baterie stând cu motorul pornit de când filmăm noi de vreo 3 ore și ceva. Deci pierde cam 1% pe oră dacă stai cu căldura pornită și motorul pornit. Nu-mi place că are split screen și nu pot să-l dezactivez și mă scoate din sărite. Este un sistem de infotainment de 14,5 inch, foarte șmecher, dar
are split screen și mă enervează că nu poți să ai Apple CarPlay pe tot ecranul. Mă scoate din sărite chestia asta. Apoi, navigația mașinii, care are și funcție cu realitate augmentată, folosește camera frontală, îți dă săgeți ca la Mercedes, nimeni nu o să folosească vreodată funcția asta, toată lumea Google Maps, Waze, Apple CarPlay, Android Auto. Da, la fel, navigație, unde vrei să te duci, nicăieri, Magic FM, aici radioul, media, Amazon Music, deci vă dați seama, alții vin cu Apple Music, cu Spotify, cu X, cu Y, ăsta vine cu Amazon Music. Cine are Amazon Music? Probabil în America. Telefon, Connected Services este aplicația mașinii, Genesis Live cu informații despre trafic, parcări și așa mai departe. Phone Projection, o să conectăm Apple CarPlay imediat. Voice Memo, cui trebuie așa ceva. Settings, aici avem mult de discutat. Vehicle și te duci la Driver Assistance, toate sistemele de asistență, să selectezi ce face fiecare. Setările modului de rulare. Active Sound Design, o să vorbim despre el la proba de condus, pentru că sunt sunetele pe care le scoate mașina atunci când mergi. Și ai Futuristic S-Engine, e-motor sau Custom Sound. Și la Custom Sound poți tu să-ți adaugi sunetele tale. Deci dacă vrei să facă precum Peter Griffin în Family Guy, să facă poți să fac asta. Deci e foarte, foarte tare. Head-up display, display adjustment, content selection, e Harry Potter răcit, cluster, toate setările pentru tabloul de bord, inclusiv când să se reseteze consumul, climatizare, dacă mai vrei setări pentru climatizare, smart warmer, dacă vrei așa ceva, și echilibrul între șezut și spătar la încălzire. Îl lăsăm pe 0. Scaune, ergo seat, masajul pe care l-am activat acum, Seat Easy Access, să intri ușor în mașină, setări pentru lumini, inclusiv lumini ambientale, poți să selectezi tu culoarea dacă vrei, set custom color. Ce e interesant este că nu ai prea multe opțiuni de verde. Da, deci au făcut rabat la verde cumva. Luminile de curtoazie le poți selecta și pe ele, headlamp delay, adică e un fel de follow me home, travel mode, schimbi. Dacă te duci în Anglia și vrei să conduci pe stânga, se schimbă farurile Matrix LED de pe o parte pe alta, ca să nu-i orbească pe ceilalți participanți la trafic. Aici e foarte bine, pentru că dacă ai halogen sau xenon sau LED normal, trebuie să le reglezi tu manual. Asta e un avantaj al farurilor, unul din multele avantaje ale farurilor Matrix LED sau LED-uri adaptive. Aici avem toate setările pentru uși, inclusiv acel Smart Tailgate pe care vi l-am arătat mai devreme, să te apropii tu de portbagaj. Poți să selectezi cât de mult să se ridice haionul, poți să selectezi viteza cu care să se ridice haionul, poți să selectezi o grămadă de setări. Alte setări de convenience, în momentul în care dai marșarier să activeze ștergătorul, wireless charging-ul dacă e activat sau dezactivat, de exemplu dacă tu îți încarci telefonul la cablu prin Apple CarPlay, Android Auto, să nu se mai încarce și prin wireless charging, să strici bateria și poți să dezactivezi acest lucru. Navigație, setări pentru EV, charging limit, asta e foarte tare, că așa poți să îți selectezi maximul de încărcare, 50, 60, 70, 80%, asta e foarte tare. Precondiționare, dacă te duci la stație și pui pe navigația mașinii. Smart Recuperation este regenerarea adaptivă, o să vorbim despre ea la proba de condus. Lock Charging Cable While Charging, normal, Plug and Charge. Plug and Charge este funcția de taxare a încărcării în funcție de cât stai la încărcat. E vorba de conectarea mașinii la diverse programe din astea de stații de încărcare. De obicei se întâmplă în străinătate, nu la noi. Phone Connection, User Profile, Voice Recognition, Theme și Layout, și poți să ai Copper și Copper Rust, adică albastru, dacă vrei așa ceva. Exterior Color, dacă vrei să selectezi culoarea mașinii pe camera de bord, asta e culoarea noastră. Font Size Standard, Wallpaper, avem Wallpaper 2, Wallpaper 3, Wallpaper 1 și Theme Selection, vi le-am arătat mai devreme. Hai să le dăm Link to Drive Mode. Button Touchpad, să poți selectezi diverse butoane, de exemplu la butonul ăsta eu l-am selectat să fie Apple CarPlay și Android Auto, ăsta de aici. Ai și butoane de pe volan pe care le poți selecta, asta e foarte tare, și setări generale, limbă, tastatură, chestii de genul ăsta. Mod valet, setările de scaune, dacă apeși pe ăsta poți să reglezi scaunul pasagerului în față sau în spate, așa, ceea ce e foarte tare. La Smart Support poți să selectezi pernuțele și șezutul în funcție de modul de condus. Ergo Motion Seat e masaj, Easy Access, am vorbit despre el, Seat Switch. Seat Switch and Movement Alert. Dacă
Butoanele sunt cu touch și atunci când le apeși să vezi ce face fiecare. La lumini am mai fost, la door și tailgate am mai fost, sunt doar alte setări care au mai fost deja, dar care țin de scaune. Quiet mode să fie volumul dat la 5 și doar pe boxele față să redea muzică. Climatizarea ați văzut-o, terrain mode, da, terrain mode e șmecher, îți arată longitudinea, latitudinea, altitudinea și unghiul. Unghiul îl poți vedea și în tabloul de bord la sistemul de distribuție al cuplului și poți să vezi cuplul și tot felul de... Nu știu dacă ai înclinarea totuși, dar oricum e destul de interesant. Notifications și manualul utilizatorului care la orice Hyundai Kia e un QR code. Era să uităm de Apple CarPlay și Android Auto. Ia uite cum arată așa urât fără să fie full screen. Și drept, merge brici, îmi place și apropo, tot ecranul e touchscreen. Sper că v-ați prins până acum, nu? Că e cu touchscreen, că v-am arătat. Și nu puteam să nu vă arătăm pedalele care sunt ca niște curele de ceas și au o aderență foarte bună. Îmi plac. Bun, am ajuns în spate. Am dat scaunul față la maximum în spate. Mai în spate de atâta nu se poate și tot ai ceva loc. Dar uitați-vă, scaunul e dat în spatele montantului. Poți să-ți dai scaunul ăsta foarte, foarte în spate. Dacă nu ți-ai da scaunul în spate, ai avea foarte mult loc. Uite, Harry Potter stă cu scaunul din față într-o poziție normală și e băgat tot aici ca să poată să filmeze. Deci e destul loc. În spate ai loc și la cap, dar dacă vrei și mai mult loc la cap, te duci pe spate ca șeful. Materialele le-ați văzut, vizibilitatea e relativ ok în spate. Ai un buzunărel aici, buzunar micuț, dar decent pentru o mașină de genul ăsta în spate, nu e prea mare. O plasă, aici o plasă și în cealaltă parte, climatizarea în spate. Ce mai poți să mai pui pe mașina asta pe lângă pachetul ăla de piele și geamuri duble în spate? Poți să mai pui încălzire în banchetă și trapă. Mai poți să mai pui și o priză de 12 și o priză de 220 și aici. Deci pe lângă USB-urile astea mai poți să mai pui o priză de 220 și aici. Atunci poți să ai 1 miliard de prize la mașina asta. Isofix evident nu putea lipsi și ia fiți atenți aici. Până și cotiera are un mâner de piele. 2 suporturi de pahare necapitonate și nu ai ski hatch și nu ai banchetă rabatabilă 40-20-40, ai doar 60-40, deci nasol cu schiurile. În rest nu e rău, stai bine, stai destul de confortabil, chiar este o banchetă moale și destul de plăcută. Aici ai o consolă lată, dar nu deloc înaltă. E ok pe bancheta din spate. Ai USB-uri, cam tot ce îți trebuie. Harry Potter se plângea că USB-urile astea încarcă cam greu. Dar, na, atât timp cât se încarcă, eu zic că nu poți să te plângi. Mici detalii pe care le-am mai observat mergând cu mașina. Dacă nu vrei să spui telefonul acolo, dar vrei să fie conectat la CarPlay, îl poți băga în cotieră și nu ai cablu prins. Și dacă suni și vorbești cu cineva la telefon, persoana aceea o să se audă cu ecou. Aparent nu are sistem din acela să nu își recunoască, să nu înregistreze propria voce pe microfon, cum se întâmplă la alte mașini. Dacă le sună cineva, persoana aceea nu o să fie înregistrată de microfon. La mașina asta, aparent, se întâmplă chestia asta. Leave the vehicle, close all doors, press and hold the forward and backward button on the smart key și așa pornești, așa parchezi mașina din Smart Park. Asta voiam să vă arăt. Așa, trebuie să mergem în meniu ca să auziți și voi sunetele pe care le poate face mașina când accelerezi. Că aparent mai nou asta este important la mașini. Bun, așa se aude cu off. Așa se aude pe futuristic. Așa se aude pe e-motor. Așa se aude pe S-Engine. Și pe custom sound poți să-i dai tu. Hai să o lăsăm pe off de data asta ca să ne putem înțelege. Farurile Matrix LED bat bine, și scurtă și lungă. Ideea este că există o oarecare delimitare între lungă și scurtă. Vezi unde este diferența între cele două faruri. În momentul în care activezi lunga, se suprapune peste scurtă și există o pată mult mai luminată. Deci e scurtă, foarte luminată, după aceea restul fazei lungi. Dar oricum, faza lungă bate foarte bine. Și observăm și cum se aprinde pe adaptiv. Oh, ce frumos!
Avem cornering, avem lumini de vreme urâtă, adică de ceață în față, avem absolut de toate. Hai să vedem cum trage, că avem 500 de cai, 490. Trecem pe sport. Hai pe loc. Oh. S-au strâns pernuțele. Ai simțit HP-ul? S-au strâns pernuțele. Blană? Boost? Altceva? Wow! Boost-ul ține 10 secunde. Dacă vrei să mergi cu ea pe sport, vă dați seama că 700 Nm instant. Opa! Mașina e rapidă. Dar e rapidă într-un mod așa luxos. Că nu-ți rupe gâtul. Poate să ți-l rupă dacă vrei. Dar, știi, nu e pe stilul ei. Cel mai bine e să o treci pe un mod normal sau pe un mod eco. Că și pe modurile eco sau normal ai, de fapt, confort, nu normal. Ai suficientă putere. Tot ești cea mai rapidă mașină de pe șosea, chiar și pe eco. N-ai treabă. Și hai să vedem regenerarea, care este la fel cum este la Hyundai Kia. Ai 5 stepte de regenerare. 0, 1, care e acum, 2, care e acum, 3, care e acum și Max. Max este modul în care se activează iPedal, adică One Pedal Drive. Mașina se oprește și la revedere. Se activează autohold-ul? Nu. Nu se activează autohold-ul. Acum am activat eu autohold-ul, dar dacă ești pe iPedal sau pe ce o să vă arăt imediat după, e ca și când ai avea autohold-ul. Dacă ai regenerarea apăsată la maximum sau pe măsură ce avansezi în regenerare, pedala de accelerație devine mai puțin sensibilă. Adică, dacă vrei să accelerezi până la 40, să zicem, trebuie să apeși mai tare când ai regenerarea pe maxim decât dacă o ai pe 0. Suntem pe 0 acum. Am apăsat puțin ca să accelerez până la 40. Dacă îi dau pe maxim, ca să accelerez până la 40, trebuie să apăs mai mult pe pedala de accelerație. Asta e, Max-ul și iPedal-ul sunt foarte bune în oraș, mai ales în zonele astea aglomerate, la viteză mică, bară la bară, ca să nu faci o nefăcută și să-i dai tare pe accelerații. Să nu cumva să lovești diverse chestii în trafic. Dar hai să o retrecem pe sport și să mergem cu ea pe curbe. Deci mașina nu este făcută pentru așa ceva. Sistemul de frânare este full electric. Și au încercat coreenii sau europenii, cine a dezvoltat sistemul ăsta, să-l facă să se simtă cât mai natural. Și într-un fel au reușit, adică nu prea mai e treapta aia neplăcută între frânarea regenerativă și frânarea normală. Versiunile termice au frână pe vacuum, n-au frână electrică, cum are asta. Hai să vedem cum este pe curbe. Dați seama, e un SUV de 2 tone 300. Cum să fie? Hai să-i dăm cu regenerare. Asta e problema la Hyundai Kia, că dacă ai piciorul pe frână, nu poți să selectezi regenerarea. Adică dacă tu ai frânat, ea a rămas pe regenerarea pe care era înainte să frânezi. Nu mai poți să mai schimbi regenerarea în timp ce mergi. Și atunci când mergi sport, mergi cu regenerare maximă, ca atunci când iei piciorul de pe accelerație, mașina deja să înceapă să frâneze. Da, dacă mergi sportiv. Pentru că ai și o frână de motor, între ghilimele, o frână regenerativă care te ajută în momentul în care vrei să frânezi. Faza aia nasoală, dacă mergi sport, este că nu prea simți viteza în ea. Ea fuge și se duce și e destul de lină pe suspensii și nu prea simți denivelările. Pe sport citești drumul foarte bine, iar pe denivelările lungi, mai ales pe modurile confort și eco, mașina se balanceze, are un tangaj destul de mare, are și ruliu, cu toate că pe sport te țin scaunele un pic mai bine. Ea e mega rapidă și dacă e să mă întrebați pe mine, e mai plăcută la condus decât o Tesla Model Y. Dar, na, asta ține și de preferințe. Scaunele sunt mai bune, poziția la volan e mai bună, direcția e mai rapidă. E totuși o direcție făcută de cei de la Hyundai Kia și stă pe trasă dacă te chinui puțin. Și nu prea dă semne de oboseală așa. Dacă te dai la ea, o să fugă de fund, cum se întâmplă cu multe mașini de genul ăsta. Dar e mult mai capabilă pe curbe decât aș fi crezut eu inițial. Hai să o trecem acum pe confort, așa cum vor merge și mai mulți cu ea. Pe denivelare, nicio problemă. O trecem pe sport, să vedem denivelarea pe sport. Imediat s-au strâns pernuțele.
Că ai smart pernuțe. Nu e mare diferență. Se simte că e un pic mai rigidă, dar nu cu mult. Și dacă ești pe sport în continuare, blană. Da. Foarte rapidă. Adevărul e că deja s-a ajuns la un nivel în care n-ai nevoie de mai multă putere. Ai 500 de cai, 700 Nm, așa accesibil oricând. Nu e genul de mașină. Ia uite cât de bine virează. Nu pot să spun că simți mare brânză în direcție. Nu pot să spun că este... S-a văzut cum l-a decupat pe celălalt șofer? Ia. Opa! Vrea să fugă de fund un pic. Fuge, e un pic nervoasă. Dar dacă o treci pe confort sau pe eco și mergi pe un drum denivelat și mergi pe un drum cum e Carea Giulești, care e vai mama lui, sau pe la Doamna Ghica prin București sau mai știu eu pe unde, suspensia chiar se descurcă bine. Ce trebuie să țineți minte e că, de-adevăr, țopăie pe denivelările lungi, dar asta este o caracteristică a multor mașini electrice de dimensiuni mari. Nu poți să oprești masa de 2,3 tone. Poți să te joci cu ea, poți să o maschezi până la un anumit punct, dar de la un anumit punct încolo n-ai cum să te joci cu legile fizice. N-ai cum să virezi la fel de tare o mașină de 2,3 tone cum o faci cu o mașină de sub 2 tone, o tonă 700. Doar bateria la mașina asta cântărește 483 de kilograme. Da, e pusă jos, e centru de greutate coborât, whatever. Dar de la un punct n-ai ce să-i faci. Într-adevăr, la electrice, asta e buba. Că dacă dai în ele, o să consume mult. Dacă te duci pe autoban și mergi cu 235 cât prinde mașina asta, nu mergi o oră în blană, nu mergi cu 235 o oră întreagă. Clar cred că o să ai cam 150 de km autonomie în blană. 150, poate chiar mai puțin, undeva între 100 și 150. Cam atât o să consume. Hai să zicem că consumă undeva la 70 la 235, deci o să faci 100 și un pic de kilometri. E mult. Adică și eu mergând în blană pe aici, dându-i brum, am avut să-i consum 46. Și pe total e o experiență foarte relaxantă. Hai să o punem și pe pilot. Pe pilot o pui așa, activezi lane centering-ul așa și dacă ți-e apăsat, activezi și lane keep assist, care e diferit de lane centering. Și lane keep assist-ul este simplu, că îl poți dezactiva, că el se activează automat la fiecare pornire, ținând apăsat pe butonul ăsta. Și dacă apeși o dată pe acest buton, se activează sau dezactivează lane centering-ul. Deci trebuie să te înveți un pic cu cele două. Hai să vedem pilotul automat. Până acum a răspuns bine, îl vezi în head-up display. Volanul este rezistiv, nu e capacitiv, trebuie să-i dai o contrapresiune. Dar fiind Hyundai Kia, ar trebui să se dezactiveze și după aceea să apeși tu din nou pe butonul de resume și să se reactiveze singur, fără să mai trebuiască să faci altceva sau să pui mâna pe volan. Ia, keep hands on steering wheel. Așa. Apeși iar pe buton. Ia, apeși iar pe buton și s-a activat din nou singur pilotul. Apeși încă o dată pe volan și s-a reactivat. Deci dacă reușești să faci mișcarea asta foarte repede, nici nu mai trebuie să mai ții mâna pe volan, doar că o să te deranjeze ticul ăla. Și evident nu este niciodată recomandat să mergi fără mâini pe volan. Deci cel mai bine este să mergi așa, cu mâinile pe volan pe pilot. Dar mașina chiar e deosebită. E luxoasă, are materiale, poți să o iei cu ce motorizare vrei. Și asta bate un GLC de lusucă, adică nici nu încape discuție. Bagă căldură imediat la 0, minus 1 grad afară. N-ai niciun stres cu ea. Și vreau să facem o chestie, să stingem lumina și uitați-vă la luminile astea ambientale. Nu sunt deloc exagerate și sunt demențiale. Chiar îi dă mașinii un super vibe. Deci le-a ieșit. Bravo Hyundai, bravo Kia, bravo Genesis. Și bravo vouă dacă ați ajuns până aici. Și nu uitați că mă ajută foarte mult un like, un share și un subscribe. Mai ales un subscribe. Suntem foarte aproape de 90.000 de abonați și anul ăsta trebuie să facem cumva 100.000. Vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumim Autonom că ne-a ajutat să găsim mașina. Mulțumesc
Harry Potter care a filmat, Bogdan la editare. Ce să mai? Spuneți-mi părerea voastră în comentarii despre Genesis GV70. Păi cum l-ați luat? Benzină, diesel sau electric? Hai, ne vedem data viitoare cu o mașină probabil și mai interesantă. Vă pup! Mașini cu Luci Popa se încheie.